Bine, v-am regăsit astăzi în acest videoclip. O să vă arăt un aparat de ascuțit lanțuri. Deci, cam așa arată aparatul. Ajunge până la 30.000 de rotații pe minut. Așa. Cam așa e modelul sau cum să o denumi el. Are un cablu destul de gros, după cum se vede, deci. Și are și două fire, nu are și al treilea de împământare. Aici capătul. Aici vine. Aici se înlocuiește acest capăt cu acest suport pentru ca să vă arăt. Deci, acesta vine pus pe șina de la lanț și aici avem 35 de grade, 30 și 25. Acesta se înlocuiește, dăm pe ăsta jos. Pune pe acesta. Așa. Aici avem și firele. O pină. Două, cred că aceasta este 4 mm. Așa o punem pe aceasta acum. Și aceasta e cea mai mare. Așa. Acum să face să vedem dacă merge. Cablul e destul de lung. Facem și o probă. Deci, acesta este ca un fel de buton pentru mai multe trepte. Deci funcționează după cum puteți vedea. Acum o să încerc să îl ansamblez. Deci, la pachet mi-a venit acest, cum se spune, suport sau așa cum se numește el. Această cheie. Această cheie care puteți să strângem această, nu știu, când punem asta să strângem să vină fix pe, să strângem această piuliță, cum vine pusă această pilă și strânge de până se nu mai joacă. Avem și un buton de să oprim această. Uite, vedeți? Deci acum apăsă pe asta și se blochează piulița asta. Uitați. Așa. Și mi-a venit un pachet. Deci așa arată cutia. Aici mi-a dat că 3000 de rotații pe minut. Dar n-are cum că pe această
mașinărie mi arată 30.000. Nu se poate vedea. 30.000 rotații pe minut. Așa. Niște mănuși și cam atât. Așa. Acum trecem la proba practică. Deci o pun pe aceasta. Eu zic că e de 4 mm sau să cam copil aici să vedem. Cred că 4 mm. Vedem cu această piră, să-i spunem. Deci vine aici, strângem asta, desfacem asta. Așa, deci apăsăm pe asta și desfacem. Așa. Acum punem această piră și acum strângem. Acum și cu cheia ei. Gata. Așa. Și acum punem și acest suport. Gata. Deci, cam așa arată. Și acum, deci, încercăm să ascuțim dintele ăsta. Asta și așa e un lanț. Deci, nu e ascuțit. Deja vedeți, nu este ascuțit. Și cam așa arată și în partea asta. Deci, noi această mașină, mașinărie de ascuțit, se învârte către dreapta. Și noi, dacă se învârte către dreapta, această piră se învârte către tot dreapta. Și noi trebuie să ascuțim așa. Deci așa. Dar trebuie să avem și unghiul ăsta la 30 de grade, așa. Vedeți? Să fie paralel. Adică pe aceeași poziție. Așa. Acum să începem.
Te putea și mai bine.